A doua fază a războiului ruso-ucrainean, geopolitică și astrologie Moraev. Pe 23 iunie 2023, în mass media a apărut o știre conform căreia Evgeni Prigojin, liderul trupelor mercenare ruse Wagner, a pornit spre Moscova pentru a răsturna guvernul Federației Ruse. S-a văzut deja de la Bruxelles și Washington cum Federația Rusă va fi efectiv sfâșiată în aceeași retorică pe care o cântă de ceva vreme. Evgeni Prigojin afirmă că nu a fost vorba de așa ceva, ci doar de un răspuns la faptul că armata rusă îi borbandează, ceea ce s-a soldat ulterior cu moartea unor soldați ruși. Președintele Vladimir Putin i-a caracterizat drept trădător și totuși uimitor au fost transferați în Belarus. Ciudat. În acest videoclip voi prezenta de ce cred că războiul a trecut în a doua fază, luând în considerare logica, cât și momentele critice în care s-au petrecut din punct de vedere astrologic anumite evenimente. Relația trupelor Wagner cu guvernul rus a fost întotdeauna complicată și s-a dorit să nu existe legături directe vizibile care să le lege una de cealaltă. Deși semnele Wagner au fost recunoscute la nivel mondial, predominante în guvernele statelor autoritare de pe continentul african, iar această presupusă revoltă Wagner pare a fi o operațiune de propagandă extinsă din mai multe motive. Șeful Wagner nu a fost tras la răspundere așa cum ar fi trebuit și a fost transferat acolo unde trupele aveau nevoie de sprijin militar sporit, granița Belarusului cu Polonia. Am vorbit deja despre cum se va răspândi războiul în NATO și Europa implicit în filmulețul din descriere, dând date de relevanță astrologică, date confirmate de anumite evenimente petrecute exact când au fost menționate. Suntem borbandați de tot felul de știri care mai contradictorii. Ba că Federația Rusă a abandonat ideea de a câștiga războiul, ba că Ucraina nu dă randamentele așteptate în această presupusă contraofensivă. Linia frontului însă nu s-a schimbat prea mult, teritoriile câștigate de Federația Rusă sunt păstrate destul de bine, dovadă că trupele rusești, după ce au suferit înfrângerile devastatoare anul trecut în zonele Kherson, respectiv Kharkov, au început să-și construiască tranșee create în stilul celor create de mareșalul german Paul von Hindenburg în primul război mondial și ale mareșalului german Erwin Rommel în timpul celui de-al doilea război mondial. Cred că Federația Rusă este fericită cu cât a obținut în momentul de față, având în vedere că se luptă cu o țară susținută militar și logistic de mai multe țări din blocul NATO. Însă, ca să poată avansa, are nevoie de a ataca din mai multe direcții. Astfel, resursele militare trimise către Ucraina vor scădea și astfel frontul, așa cum e el acum la începutul lunii august 2023, se va modifica lent în favoarea Federației Ruse. Federația Rusă încearcă să sugrume transportul pe Dunăre, pe malul ucrainean al Dunării, la foarte mică distanță de orașul românesc Galați, la Reni. A avut loc un atac cu drone imediat după ce Federația Rusă s-a retras din acordul comercial de cereale pe care îl avea cu Ucraina, distrugând infrastructura atât de critică pentru acest tip de transport. Am vorbit și despre această posibilitate în videoclipul din colțul din dreapta sus. Astfel, atât Ucraina, dar și Turcia au fost lovite între ghilimele. Turcia a susținut intrarea Suediei și Ucrainei în blocul transatlantic. Președintele Vladimir Putin își dorește aliați adevărați, astfel că această mișcare strategică o va face pe Turcia să-și regândească opțiunile în mod sigur cu privire la afilierea politică și militară. Poate nu va mai juca un rol de cârtiță în acest joc geopolitic la nivel mondial. Perspectiva astrologică a războiului ruso-ucrainian în 2023. Această perioadă în care ne aflăm a început chiar înainte de 17 iunie 2023, când s-a simțit efectul pre-retrograd al lui Saturn, având ca efect rezistența teritoriilor cucerite. Acesta va atesta integritatea ambelor tabere, statornicia, și care se va încheia pe 4 noiembrie, având mai puțină intensitate până în 4 februarie 2024. Însă efectul post-retrograd se va simți în continuare până atunci. Este similar ca și anul trecut, când giganții galaxiei Jupiter, Uranus, Pluto, Neptun au intrat în retrograd. Anul acesta se vor regăsi iarăși în retrograd acești coloși în 4 septembrie 2023. Dar când Uranus va retrograda, efectul se va simți asupra trupelor rusești, la fel ca și anul trecut. Vom vedea cum se va manifesta, dacă se vor retrage trupele rusești, concentrându-se poate pe alte zone, sau pur și simplu se va modifica linia frontului, ori se va crea o zonă tampon, ori dacă va fi cazul unor alte incursiuni, însă dacă se va face acest lucru, vor fi respinși categoric din septembrie. Ca să vă faceți o idee, în 2014, în luna februarie, când președintele rus Vladimir Putin a ordonat invadarea peninsulei Crimea, doar Jupiter și Mercur erau în mișcare retrogradă, așa că nu a existat rezistență. Cu acest lucru se risipește puțin din mitul că președintele rus ar folosi astrologia, însă nu în totalitate, bineînțeles. Dar despre asta voi vorbi separat într-un alt videoclip. Revenind la șeful Wagner, dacă va încerca împreună cu trupele să forceze un atac înspre Polonia, va întâlni o rezistență masivă, se va regrupa și va încerca o nouă ofensivă anul viitor.
Quadratura Marte-Uranus a pregătit deja scena pentru escaladarea războiului pe 26 iunie 2023. Desigur, președintele Vladimir Putin va spune inițial într-un mod propagandistic că Evgeni Prigozhin a acționat pe complot și așa mai departe. Asta este tot pentru astăzi, vă mulțumesc pentru vizionare, la revedere!